Sărbătoare la grădinița numărul 7 din Galați. Cei mici au reînviat tradițiile din zona noastră prin dansuri populare, cântece și scenete. Audiența, formată din partenerii Comenius și, desigur, părinți, a fost cucerită pe loc de interpretarea micuților și farmecul cu care le-au arătat oaspeților obiceiurile de toamnă. Cei care sunt de sine stătători în proiect sunt englezii. Noi am cerut dumnealor să ne primească și pe noi în proiect și ca atare ne-au acceptat. Din proiect fac parte mai multe țări europene, în afară de Turcia și Anglia, care sunt la noi, ar fi mai trebuit să fie Grecia, Bulgaria, Polonia, Italia și Spania. The project's been going on for about a year now, and it's amazing, sort of linking with other countries in Europe. We've come to Romania, it's been amazing how much work they've put in for us, and we really appreciate everything they've done. And seeing the school has been lovely to see how different it is, but also how we share so many things as well. Partenerii noștri sunt de la școala 28, doamna directoare Camelia Bucșe ne-a oferit posibilitatea de a vizita școala și îi mulțumim foarte mult, și Centrul Cultural Dunărea de Jos, care reprezentat prin domnul Pau Buță, care de asemenea ne oferă mâine în vizita pe care o vom face în județ.